Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și mă urmărești acum în bucătăria mea de acasă, unde o să fac imediat o rețetă faină care cred eu că te va tenta și pe tine. Chifle cu lapte, fără frământare, ușoare ca pana, pufoase, gustoase și mai ales foarte ușor de făcut. O rețetă foarte simplă și cu cele mai accesibile ingrediente pe care le vei afla imediat. Așadar, pentru aceste incredibil de pufoase chifle vom avea nevoie de 400 de grame de făină albă tip 650, 250 de ml de lapte, un ou mare plus ou bătut în plus pentru finisat, 12 grame de drojdie proaspătă, asta înseamnă jumătate de pachetel și poate fi înlocuită cu jumătate de pachetel de drojdie uscată, 30 de grame de miere, 40 de ml de ulei, 8 grame de sare și 30 de grame de unt topit pentru final, pentru finisarea chiflelor. Modul de preparare este cum nu se poate mai simplu. Pentru început aleg un castron încăpător și torn în el laptele călduț, apoi sfărâm jumătate de pachetel de drojdie, cele 12 grame, pe deasupra. Cutelul în formă de pară, omogenizez până când drojdia se dizolvă și exact la fel trebuie procedat și dacă se folosește drojdie uscată. Adaug mierea, ușor încălzită ca să fie puțin mai fluidă și omogenizez din nou cutelul, apoi adaug și oul întreg. Evident, după adăugarea oului, omogenizez din nou. Urmează uleiul, cei 40 de ml de ulei, îi torn în timp ce omogenizez, apoi și sarea. După ce am omogenizat complet ingredientele, adaug făina, toată deodată. Amestec cu lingura de lemn, nu este nevoie să se frământe, așa cum deja din titlul rețetei ți-ai dat seama, pur și simplu voi amesteca încercând să înglobez toată făina în lichidele din castron. Și continui până când voi obține un aluat foarte moale, nici măcar nu încerc să îl ating pentru că știu că un aluat cu o hidratare atât de mare în această fază va fi foarte lipicios. Pur și simplu insist până când nu mai văd niciun fel de urme de făină uscată, cu degetul uns cu puțin ulei, curăț tot aluatul care a aderat pe lingura de lemn, apoi acopăr castronul cu un plastic și îl las în repaus la temperatura bucătăriei timp de 30 de minute. După 30 de minute, folosind o racletă flexibilă, împachetez aluatul încercând să ridic partea dinspre baza castronului deasupra, repet de jur împrejur și astfel voi forma un fel de bilă din aluat. Nu va avea un aspect foarte regulat, foarte neted, dar asta nu are nicio importanță. Acopăr din nou aluatul și îl dau la frigider peste noapte, minimum 8 ore. Ei, și după ce a petrecut o noapte la frigider, iată cât de frumos a crescut aluatul meu. Îl presar pe deasupra cu puțin amidon alimentar, se poate și cu făină, dar eu prefer să folosesc amidonul alimentar din porumb pentru că ajută la o mai bună desprindere a aluatului de suprafețe, apoi cu o racletă desprind aluatul de castron de jur împrejur și dintr-o singură mișcare îl răstorn pe planul de lucru. Fiind presărată cu amidon sau făină, acea parte de aluat care e în contact cu planul de lucru nu se va lipi. Modelez rapid un cilindru din aluat, așa încât aluatul presărat cu făină sau amidon să fie deasupra și după fiecare împachetare scutur făina sau amidonul în exces, încerc să strâng cât mai bine, apoi îl împart în două părți egale. Fiecare jumătate o împart în 3 părți egale, iar cele 6 bucăți obținute le împart în câte 2. În final, am 12 bucăți din care voi modela 12 chifle. Presar bucățile de aluat cu puțină făină și, rând pe rând, modelez fiecare chiflă, trăgând marginile aluatului spre mijloc în mod repetat și presând bine până când obțin o bilă bine tensionată, de mărimea unei mingi de ping-pong. Le rotesc pe fiecare în parte pe planul de lucru și le pun deoparte. Odată ce le-am modelat pe toate, le acopăr cu un șervet de bucătărie și le las în repaus la temperatura bucătăriei timp de 30 de minute. După jumătate de oră, repet procesul modelării, presar din nou cu făină sau cu amidon, aplatizez fiecare bilă de aluat și modelez din nou chifla, la fel cum am procedat și prima dată. După a doua modelare, pun chiflele formate într-o tavă de 20 pe 30 cm așternută cu hârtie de copt. Las spațiu între ele și, cu o pensulă moale, le ung pe deasupra și pe lateral cu unt topit.
Acopăr tava cu șervetul de bucătărie și le las deoparte într-un loc călduț să crească până când își dublează volumul. Între timp, pornesc cuptorul și îl fixez la 180 de grade Celsius cu ventilație sau 190 de grade Celsius static. După ce chiflele au crescut, le ung pe deasupra cu oul bătut și le coc la o înălțime medie în cuptorul preîncins, așa cum am spus, la temperatura de 180 de grade Celsius ventilat, timp de 25-30 de minute. Ia uite cât sunt de frumoase și cât de bine mai miros! Cât timp sunt încă fierbinți, ung pe deasupra chiflele cu untul topit rămas. Le va da și luciu și un gust foarte, foarte bun. Cu ajutorul hârtiei de copt am transferat chiflele pe un grătar special pentru răcirea produselor coapte să se răcească mai repede, că cine mai are răbdare să aștepte? Ești curios și cât sunt de pufoase? Ia uită-te aici! Și cam atât a fost și, drept să-ți spun, prea mult nu o să te mai țin de povești pentru că abia apuc să mă așez la masă, nu mai pot de poftă. Și dacă te tentează și pe tine să încerci rețeta mea, nu ezita să dai click și pe linkul pe care îl vei găsi în descrierea videoclipului și care te va duce la articolul publicat pe blogul meu, unde vei găsi rețeta descrisă pas cu pas, mult mai multe detalii, valori nutriționale și altele. Dacă o vei încerca, deci, și îți va plăcea, poate vei dori să distribui rețeta și prietenilor tăi de pe rețelele de socializare. Și dacă tot am amintit de rețelele de socializare, nu uita că pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram, mai nou și pe TikTok, iar dacă încă nu te-ai abonat la canalul de YouTube Laura Laurențiu, te invit să o faci pentru că în curând voi veni aici cu noi idei și rețete delicioase.